Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. A venit iarna, dar mai sunt ceva lemne. Nu e o problemă, oricum mi-ar fi plăcut să fie undeva la 40-50 de centimetri de zăpadă, să simțim și noi o iarnă veritabilă. Cel puțin la noi în sud n-am mai nins de foarte mult timp și acest lucru mă îngrijorează. Da, bine, Dumnezeu știe El ce face. În sfârșit, nu despre asta vreau să discutăm azi, în schimb vreau să dau curs să dau răspuns unor întrebări pe care le-am primit de la dumneavoastră. Pentru că începe sezonul plantărilor de primăvară și mulți dintre dumneavoastră o să mergeți să cumpărați pomi din diferite marketuri, din diferite pepiniere, unde găsiți dumneavoastră și unde credeți de cuvință. Și cred că sunt câteva aspecte pe care ar trebui să le cunoașteți înainte de a face acest lucru, pentru că puteți fi păcăliți ușor și acest lucru nu este firesc. În primul rând încep cu îndemnul: cumpărați din pepinierele românești, cumpărați din marketurile unde se vând pomi românești, să sprijinim economia noastră. Majoritatea marketurilor aduc pomi din alte țări, nu dau nume, nu are rost, important este să cumpărăm de la noi. Pentru că sunt mai multe motive. De la noi sunt altfel aclimatizați, sunt alte lucruri, o să discutăm detaliat în alte materiale. În schimb, atunci când mergeți să cumpărați pomi, material săditor din diferite marketuri sau pepiniere, trebuie să fiți foarte atenți, pentru că o să găsiți pe tulpina lor niște etichete. Una de culoare galbenă și una de culoare albastră. Și asta am fost întrebat deseori. Care este diferența între eticheta galbenă și eticheta albastră? Ei bine, atunci când vorbim despre eticheta galbenă și pe tulpina pomului pe care îl cumpărați găsiți această etichetă de această culoare galbenă, trebuie să știți că prin eticheta galbenă, materialul săditor, pomul respectiv, exprimă niște certificate de calitate. Și dacă vorbim despre culoarea galbenă, putem vorbi despre un pom despre a cărui proveniență a portaltoiului de pe pomul respectiv nu poate fi justificată, nu poate fi certificată. Adică pomul este scos spre vânzare de agentul economic, dar acesta nu poate și nu este dator să certifice tipul de portaltoi pe care este altoiul respectiv sau expertiza fitosanitară, adică dacă pomul este liber de agenți patogeni sau puteți să vă treziți în grădină cu, nu știu, diferite gângănii sau diferite boli. Și asta înseamnă eticheta galbenă, o calitate mult mai proastă. În schimb, la eticheta albastră, atunci când pe tulpină găsiți o etichetă albastră, asta certifică și înseamnă că pepiniera respectivă este autorizată, este verificată din punct de vedere fitosanitar atât al materialului săditor cât și al solului în care materialul săditor se dezvoltă, că este liber pomul respectiv de toți agenții patogeni și că pepiniera respectivă poate să certifice și să justifice și să arate de unde vin portaltoii, certifică că acestea sunt de calitate și, efectiv, în concluzie, eticheta albastră înseamnă o calitate mai înaltă, niște standarde de calitate mai înalte și mai ales înseamnă că materialul pe care îl cumpărați dumneavoastră, pomul respectiv, este un pom calitativ, liber de toți agenții patogeni, care ați putea să-i aduceți în grădină dacă cumpărați o etichetă galbenă. Așa că vă sfătuiesc pe cât posibil să cumpărați, sau atunci când cumpărați, să vă orientați ca pomii respectivi să aibă pe tulpină eticheta albastră, deoarece acest lucru certifică un standard înalt de calitate și dumneavoastră, când îi aduceți în grădină, puteți fi siguri de ceea ce ați adus. Așa că cam asta este diferența între etichetă galbenă și eticheta albastră. Eu, dacă aș cumpăra, automat cumpăr etichetă albastră, n-aș cumpăra etichetă galbenă, deși eu materialul săditor mi-l fac eu însumi, îmi altoiesc singur pomii, pentru că aici este cu totul și cu totul o altă discuție. Și am putea să facem o analogie, am putea compara altoii făcuți pe portaltoi sălbatic sau grădinile mici și mijlocii cu o fermă de pui. Chiar este interesant, o să fac un material, să vedem care este diferența sau care este asemănarea între o fermă de pui și o intensivă de pui. Hai, până la următorul material, eu vă doresc toate cele bune și nu uitați, când cumpărați eticheta albastră, pentru că este mult mai ok. V-am pupat!